Alo, da? Salut, greule, de la sindicatul greilor te deranjăm. Să trăiți. Spuneți. Am vrea să faci și tu mai repede topul ăla de tier list cu shawarmele, că nu mai știm de unde să mâncăm. Am înțeles. Aș vrea să-l faci cât mai repede, trăgăm noi frumos, da? Am înțeles, să trăiți. Oriunde să executăm, să discutăm. Am înțeles, să trăiți. Bine, greule, te lăsăm atunci, papa. Să trăiți. Tier list, shawarma București. Salutare, greilor, greu aici, greu cu mine, greu cu voi. Noi facem legile in the hood, gangsta style for life. Ce aș ceru, mă? Aș ceru voi de fiecare dată, aș ceru tier list-ul la shawarma. Fă un tier list, fă un top, falea. Eu o să fac topul, dar la ce n-am mâncat, adică sunt unele care am mâncat și nu n-am filmat până să dau drumul la canal. Nu știu cum să vă explic. Am luat unul din ăsta de tier list de pe net, shawarme București, și văd că îmi dă multe shawarme pe aici care le știu. Unele le știu, unele nu le știu. Avem nu am mâncat, da, să fim aia. După care avem nu, am uitat încă unul, adică sub nicio formă să nu dai banii. Merge, adică de foame. Bună, adică in the hood, și papilele gustative dau partea aia care ți-o ia nebunia din loc, să zic așa. Văd că avem două calif aici, o să luăm doar unul dintre ele. Primul e calif. Am mâncat la calif de atâtea ori am mâncat la calif, la ăla de la Iancului, de fiecare dată am mâncat. Eu o să vă spun și locația unde este, da? Și băi, nu vreau să fiu nesimțit. Bună. Adică cartofii sunt mai speciali acolo, știi? Sunt mult mai special cartofii acolo. Trecem mai departe și ajungem la Doner Boom. La Doner Boom am văzut și știu că e unul pe la AFI pe acolo, dar din păcate nu am mâncat. Îmi pare rău. Dristor Kebab. O să spuneți mulți niște chestii și știu ce o să spuneți. O să spuneți Dristor Kebab și Dristor Doner. Corect? Bucureștenii. Sau cei care știți. Dar deocamdată nu spun mai multe că vreau să fac un clip despre asta. Știți? Vreau să fac un clip doar despre asta și o să zic la Dristor Kebab, o să zic ce e acum bună. O să zic bună la Dristor Kebab. Deci, nu mă înjurați în comentarii, da? Vă rog eu frumos. O să fac un clip despre asta. Cei care știu despre ce vorbesc știu. Fendi Doner. Fendi Doner, am și un clip cu Fendi Doner. Și cum am și cu Dristor Kebabul. Fendi Doner, dar stați puțin, fiți atenți, hai să fiți, la bună, da? E bună, dar Dristor Kebab înaintea la calif. Nu merge? Gata. Deci o să pun calificativele, adică le pun la bună, dar ce e prima înseamnă că e mai bună decât califul. Mă înțelegeți? Deci, ca să știți voi cum stă treaba. Da? Deci, ce e înainte înseamnă că e mai bună. E bună, dar mai bună decât asta. Fendi Doner. Am făcut clipul cu Fendi Doner. Wow, nu mă așteptam. Credeți-mă că nu mă așteptam la Fendi Doner la așa ceva. Mulți mi-ați recomandat-o, am făcut clipul și wow. Mergem mai departe. Încă o dată, eu vă spun următorul lucru, da? Eu vă spun ce am mâncat poate cu ani în urmă sau aia, nu ce am mâncat anul ăsta, da? Că anul ăsta vreau să trec prin toate shawarmările din București. Și avem aici Micuțu. Micuțu, vă spun ce mi s-a întâmplat la Micuțu. Am comandat pe Glovo de la Micuțu și mi-a venit shawarma, era la BGS. Mi-a venit shawarma fără carne.
Deci shawarma pur și simplu, deci și eu și colegul meu, da, ne-am comandat. Deci a venit shawarma fără carne, deci de asta îmi pare rău micuțul, sosurile bune, dar no meat, man, no meat. Avem următoarea, ce aici? Stai puțin să mă uit mai bine. Food. Nu am mâncat de aici. Să-mi spuneți și mie dacă știe cineva care e asta. Food Sant. Sau dacă știe cineva pe unde e. Taschima! Merge. Taschimul. De ce să vorbim prostii? Aici este Kebabmania. E shawarma aia, o să fac un clip. 6 lei, 7 lei. Sau acum am înțeles că e 10 lei. Care e în București, pe Cogălnicianu este. Shawarmăria asta. Am mâncat de acolo. Am mâncat, de ce să nu umit. Dar de foame merge. Deci bagi de foame. Adică ai și tu 10 lei, te vii de la club, in the hood, gheți să stai, e greu cu tine, te duci acolo, știi? Sau nu mai ți-a rămas bani, că ai fost la gagică, etc. La Colț Kebab, asta e aia din Rahova, dacă nu mă înșel, la Colț Kebab. Nu, hai să fim de cezarul ceea cezarului. Da? Hai, am mâncat la Colț Kebab, super băieții de acolo, mă înțelegi? Bine, făcea totdeauna, că aveam auto, era cu mașina de BGS, eram acolo la ei, la Rahova, știi, pe colț, acolo la Rahova și totdeauna mi-a făcea babană. Chiar mă duc pe la ei, sper să mă recunoască și să mi facă tot așa babană cum mă făcea atunci. Mergem la Turcu. Turcu, cine nu știe, este pe la Gara Obor, este shawarmăria asta. E o shawarmărie bună, era bună înainte, foarte, foarte bună înainte, dar nu știu ce s-a întâmplat și s-a stricat. Dar îi zic că o merge, da? Merge și o lăsăm pe primul loc la merge. Aici nu știu, Ado sau ce asta, nu știu, nici nu mi se pare cunoscut ăsta. Așa, nu am mâncat. OBD nu am mâncat. Primo fast food. Băi, asta care nu am mâncat, în afară de Donald Boom, vă rog eu frumos, ajutați-mă în comentarii. Cine știe unde sunt? Cine știe unde sunt, ajutați-mă în comentarii. Vă rog eu frumos. Mulțumesc! Ăsta sigur e Zeina Kebab ăsta. Zeina Kebab. Cam pe aici așa merge. Am mâncat de la Zeina, că n-am mâncat de la băieții mei de la Zeina. Shawarma Iancului. Oh, what the fuck, bro? Sau Iancu? Nu am mâncat. Mamă, câte shawarme n-am mâncat, incredibil. Incredibil câte shawarme n-am mâncat, fratele. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vă rog eu frumos, în afară de Donald Boom, că știu unde este, ajutați-mă cu asta pe unde sunt. Trebuie să ajung, trebuie să schimbăm topul. Da? Lunar o să fac un top. Trecem mai încolo la shawarmăria Băneasa. No comment. Da? Dacă vreți să știți mai multe decât de ce am zis nu, scrieți în comentarii și vă zic. Deja m-am luat nervi. Deja sunt nervos. Shawarma la Băiatul. Oleu, ce greșeală am făcut aici, bă. Nu era micuțul, mă. Nu era micuțul. Shawarma la Băiatul a venit aia fără carne, mă. Nu micuțul, da. Shawarma la Băiatul, da. Îmi cer scuze, mii de scuze față de oameni de la micuțul. Nu am mâncat de la micuțul. Îmi cer mii și mii de scuze. Vă rog frumos să mă iertați. Socului Kebab. Băi, fraților, vreau să vă spun ceva. Voi mă credeți că datorită vouă, când am luat amestecul ăla de clipul pe YouTube, nu uitați să dai like, așa, am luat amestecul ăla, mix, vită cu pui. Eu de obicei nu am doar vită, băieți. M-am îndrăgostit de shawarma de pui de la Socului, deci wow, Socului. Băi, îmi cer scuze. Calif a mai pus, dar nu știu ce e 2 ori Calif, nu știu, nu am înțeles.
Mergem la Genin. Genin. Ce să spunem de Genin, mă, că... Hai de capul meu, era... Locul 1, numai 1, băi. Cea mai bună de la Genin. Băi, care sunteți din afara Bucureștiului, când ajungeți în București, mâncați de la Genin. Și aici este Tereasa la Marius. Îmi pare că face referire la Shawarma la Marius, care este pe Pantelimon, pe lângă Biserica Capra. Sau cum se cheamă? Na, aici o lăsăm. Încercați Shawarma la Marius. Credeți-mă că e excepțional. Ăsta a fost topul meu. Ne întâlnim luna viitoare. Să vedem, poate mâncăm de la Doner și mă ajutați aici în comentarii. Și de la Micuțu, încă o dată încerc față de... scuze față de cei de la Micuțu. Și ne întâlnim luna viitoare cu... pe la sfârșitul lunii cu un nou tier list al shawarmelor. Să fi schimbat ceva? Da sau nu? Eu am fost greul, voi ați fost grei, e greu cu mine, e greu cu voi, noi facem legile. Vă pup, pa!